Alexander Solzhenitsyn, Arhipelagul Gulag. Capitolul 7. Sala mașinilor. În boxa vecină gării Butârchii, vestita boxă de percheziție, aici erau percheziționați deținuții nou veniți și spațiu eficient îngăduia ca 5-6 gardieni să prelucreze până la 20 de zechi într-o serie. Acum nu era nimeni. Mesele de percheziție erau pustii și doar într-o parte, sub un bec, la un mic birou improvizat, ședea un major de la NKVD cu părul negru și ținută îngrijită. Pe fața lui nu se cidea nimic altceva decât o plictiseală răbdătoare. El pierdea timpul degeaba până ce zechii erau aduși și conduși îndărât unul câte unul. Ar fi putut strânge semnăturile mult mai repede. Mi-a indicat taburetul din fața lui, de partea cealaltă a mesei, apoi m-a întrebat cum mă cheamă. La stânga și la dreapta călimării cu cerneală, dinaintea lui, se aflau 2 mici teancuri de hârtii albe, identice, de mărimea unei jumătăți de coală pentru mășină de scris. Aveau formatul adeverințelor pentru combustibil, care se dau la administrația clădirii sau a procurilor pentru cumpărarea rechizitelor de birou. Frunzărind teancul din dreapta, majorul a găsit hârtia care mă privea. A scos-o, a citit-o cu foarte mare iuțeală, am înțeles că mi-au dat 8 ani, și numai decât a început să scrie pe vers cu stiloul că textul mi-a fost adus la cunoștință pe data cutare. Inima mea nu a zvâcnit nici măcar o jumătate de bătaie în plus, atât mi s-a părut de obișnuit. Oare aceasta era condamnarea mea? Punctul crucial din viața mea? Aș fi vrut să fiu emoționat, să resimt acest moment, dar nu puteam nicicum, iar majorul îmi și îndinsese foaia pe verso. Tocul școlăresc de 7 copeici cu peniță proastă ce avea o scamă în bârf, pescuită din călimară, se afla dinaintea mea. Nu, trebuie să o citesc și eu. Credeți că v-aș minți? A replicat majorul alene. Citiți. Și mi-a întins hârtia în silă. Eu am întors-o și am început să o examinez, în adins cât mai încet, nici măcar pe cuvinte, ci pe litere. Era bătută la mașină, însă ceea ce țineam eu în mână nu era primul exemplar, ci o copie. Extras din hotărârea OSO de pe lângă NKVD din 7 iulie 1945, numărul, pe urmă totul era subliniat cu linie punctată și tot cu o linie punctată despărțit în 2. Ședința comisiei a avut loc chiar în ziua amnistiei, munca nu așteaptă. S-a examinat acuzarea lui cutare, numele și prenumele, data nașterii, locul nașterii, s-a hotărât să se aplice lui cutare, numele și prenumele, pentru propaganda antisovietică și încercarea de a crea o organizație antisovietică, 8, paranteză OPT, ani, într-un lagăr de reeducare prin muncă. Secretar, copia conformă cu originalul, oare trebuia să semnez pur și simplu și să plec fără să scot un cuvânt? Am uitat la major. Oare nu o să-mi spună el ceva să mă lămurească? Nu avea de gând. Îi și făcuse semn gardianului din ușă să-l pregătească pe următorul. Și pentru ca măcar puțin tel să dau importanță momentului, l-am întrebat cu voce tragică. Dar asta e îngrozitor. 8 ani pentru ce? Mi-am dat seama că și în propriile urechi cuvintele rostite sunau fals. Nici eu, nici el n-am simțit că ar fi vorba de ceva îngrozitor. Aici mi-a arătat încă o dată majorul unde să semnez. Am semnat. Pur și simplu nu-mi dădeam seama ce aș mai putea face. Atunci vă rog să-mi permiteți să scriu aici, la dumneavoastră, cererea de recurs. Sentința este nedreaptă. Totul potrivit normelor în vigoare, a aprobat majorul în mod automat, așezând hârtiuța mea în teancul din stânga. Urmați-mă, mi-a ordonat gardianul și l-am urmat. Am avut prezență de spirit. Gheorghe Teno, care a primit o hârtie cu 25 de ani, le-a răspuns: păi asta e condamnare pe viață. Odinioară, când omul era condamnat pe viață, se băteau tobele, adunau mulțimea. Dar aici parcă ai semnat pentru o bucată de săpun. 25 și gata, șterge-o. Arnold Rapaport a luat tocul și a scris pe dosul hârtiei: protestez categoric împotriva sentinței teroriste ilegale și cere eliberarea neîntârziată.
Ofițerul însărcinat cu anunțarea aștepta cu răbdare, însă când a citit s-a mâniat foc și a rupt în bucăți hârtia cu extrasul. Nici o pagubă. Condamnarea rămânea valabilă. Asta nu era decât o copie. Mare a fost bucuria Verei Corneeva, care se aștepta la 15 ani când a văzut că pe hârtia ei scria doar 5. A început să râdă cu râsul ei zglobiu și s-a grăbit să semneze, ca nu cumva să le treacă prin cap să se răzgândească. Ofițerul avea îndoieli. Ați înțeles ce v-am citit? Da, mulțumesc frumos. 5 ani într-un lagăr de reeducare prin muncă. Ungurului János Rosas i-au citit sentința de 10 ani pe coridor în limba rusă și nu i-au tradus. Când a semnat, el nu știa că ăsta era verdictul și multă vreme pe urmă aștepta judecata. Mai târziu, în lagăr, și-a amintit vag această întâmplare și a înțeles. M-am întors în boxă zâmbind. Ciudat. Cu fiecare clipă deveneam tot mai vesel și mai ușurat. Toți se întorceau cu condamnări de 10 ani. Valentin de asemenea. Termenul cel mai scurt din grupul nostru de astăzi îl primise acel contabil care se scrântise, nici acum nu-și revenise din starea de inconștiență. În stropii soarelui, bătută de acel vântuleț de iulie, continua să se lege nevoioasă rămurica de dincolo de fereastră. Noi trâncăneam cu însuflețire. Aici colo, în boxă, tot mai des răsunau hohotele de râs. Râdeam că totul trecuse fără probleme. Râdeam de contabilul care suferise un șoc, râdeam de speranțele noastre din dimineața aceea și cum ne-au condus camarazii din celule, comandând pachete cu semnele stabilite, 4 cartofi, 2 cuvrigi. Dar o să fie o amnistie, susțineau unii. Acum ne sperie doar așa de formă, ca să ținem bine minte. Stalin i-a spus unui corespondent american. Dar cum se numea corespondentul? Nu știu numele. Pe urmă ne-au poruncit să ne luăm lucrurile. Ne-au aliniat câte 2 și din nou ne-au condus prin aceeași grădiniță încântătoare, invadată de vară. Unde credeți? Din nou la baie. Acum am izbucnit în hohote nestăpânite de râs. Nătărăi. Râzând într-una ne-am dezbrăcat, ne-am atârnat hainele în aceleași cărlige și le-am băgat în aceleași etuve ca și de dimineață, la dezinfectat. Râzând într-una am primit câte o coajă de săpun puturos și am intrat în sala spațioasă și răsunătoare să ne spălăm de păcatele tinereților. Aici ne-am bălăcit și ne-am stropit cu apă fierbinte și curată și ne-am zbenguit de parcă eram niște școlari care veniseră la baie după ultimul examen. Acest râs purificator, acest râs despovărător, nu era, cred eu, dăunător, ci un scut viu pentru salvarea organismului. Valentin, ștergându-se, îmi spunea liniștitor și reconfortant. Nu-i nimic, suntem încă tineri, mai avem timp să trăim. Important este să nu ne poticnim acum. Când vom ajunge în lagăr, nu o să vorbim cu nimeni, niciun cuvânt. Să nu ne încalțe cu alte condamnări. O să muncim cinstit și o să tăcem. Credea atât de mult în acest program, spera atât de mult acest grăuncior printre pietrele de moară staliniste. Aș fi vrut să fiu de acord cu el, să-mi ispășesc condamnarea în mod plăcut, iar apoi să șterg din memorie cele trăite. Dar începeam să simt în mine. Dacă pentru a trăi trebuie să nu trăiesc, atunci la ce bun? Nu se poate spune că Oso a fost inventat după Revoluție, atunci când Ecaterina a II i-a dat ziaristului Novikov, devenit indezirabil, 15 ani, se poate spune că prin intermediul Oso, fiindcă nu l-a chemat în judecată. Și toți împărații au început părintește să-i exileze fără judecată pe toți cei care cădeau în disgrație. În deceniul al 7-lea al secolului al XIX-lea s-a înfăptuit o reformă judiciară radicală. S-ar putea spune că începuse să se contureze, atât la suverani cât și la supuși, un fel de concepție juridică asupra societății. Cu toate acestea, în deceniile al 8-lea și al 9-lea, Korolenko menționează cazuri de represiune administrativă în loc de condamnare judiciară. El însuși, în 1876, împreună cu încă 2 studenți, a fost exilat fără să fie anchetat și judecat din ordinul ministrului adjunct al patrimoniului de stat. Altădată, tot fără judecată, a fost exilat în orașul Glazov împreună cu fratele său. Korolenko menționează cazul lui Fiodor Bogdan, delegat al obștei satului, care a ajuns până la țară și apoi a fost exilat.
apoi a lui Piancov, achitat la tribunal, dar exilat din porunca împăratului, și a altor câțiva oameni. Așadar, tradiția există, dar nu e statornicită. Și apoi această lipsă de răspundere personală. Totuși, cine era Oso? Ba țarul, ba guvernatorul, ba adjunctul ministrului. Și pe urmă să-mi fie cu iertare, dar asta nu se poate numi amploare dacă pot fi enumerate nume și cazuri. Amploarea a început din anii 20, când pentru a exercita o presiune permanentă asupra tribunalelor au fost create faimoasele Troica și ele cu funcționare permanentă. La început acestea erau chiar evidențiate cu mândrie. Troica CPU-ului, iar numele asesorilor nu numai că nu era trecut sub tăcere, ci dimpotrivă era popularizat. Cine în Solovki nu cunoștea celebra troică din Moscova, Gleb Bochi, Vul și Vasileev? Și într-adevăr, ce cuvânt potrivit, troica. El amintește puțin și de zurgălăii săniilor, de chefurile din săptămâna brânzei și de lăsata secului, dar totodată și ceva misterios. De ce troica? Ce înseamnă asta? Căci nici tribunalul nu are 4 judecători, iar troica nu este un tribunal. Însă caracterul enigmatic consta în faptul că ea judecă în lipsă, fără ca acuzatul să fie prezent. El nu a fost acolo, nu a văzut nimic, îi se dă numai o hârtie. Semnează. Troica a devenit și mai teribilă decât tribunalul revoluționar. Ulterior, ea s-a izolat, s-a încotoșmănat, s-a încuiat într-o cameră separată, iar numele judecătorilor au fost declarate secrete. Și astfel ne-am obișnuit că membrii troicii nu beau, nu mănâncă și nu se deplasează printre oameni. Și de când s-au retras odată să delibereze, au dispărut pentru totdeauna și dau semne de viață numai când ne trimit sentințele prin intermediul dactilografelor. Cu obligația de a le înapoia, un astfel de document nu poate rămâne în păstrarea noastră. Troicile acestea, pentru orice eventualitate folosim pluralul, ca și în cazul unei divinități, nu știi niciodată unde hălătuiește, răspundeau unei necesități noi și imperioase. Odată arestați, oamenii nu mai trebuiau puși în libertate. Un fel de secție de control tehnic pe lângă GPU, ca să nu existe rebuturi. Și dacă vreunul este nevinovat și nu poate fi judecat nici de cum, ei bine, atunci prin intermediul troicii să-și primească cele minus 32 orașe guberniale în care le era interzis să se stabilească, cuvenite, ori o mică deportare de 2-3 ani și astfel va fi însemnat pentru totdeauna și data viitoare va fi recidivist. Cerem iertare cititorului, fiindcă ne-am abătut din nou spre acel oportunism de dreapta, conceptul de vină, opoziția vinovat-nevinovat, căci ni s-a explicat că nu e vorba de vină personală, ci de pericolul social și un nevinovat poate fi condamnat dacă din punct de vedere social este străin, iar un vinovat poate fi eliberat dacă socialmente este apropiat. Însă noi, cei fără studii juridice, putem fi scuzați dacă însuși codul din anul 1926, după care am trăit, frate, 25 de ani, a fost criticat pentru abordarea burgheză inadmisibilă, pentru abordarea insuficientă de pe poziții de clasă, pentru cântărirea pedepsei în raport cu gravitatea faptei comise. Din păcate nu ne va reveni nouă misiunea de a scrie istoria captivantă a acestui organ. Oare mereu de la începutul existenței sale, troica GPU-ului, în condamnările sale în contumacie, a avut dreptul să dea și pedeapsa cu moartea, precum cunoscutului prinț cadet Pavel Dolgoruki în 1927, precum lui Palcinski, Conmec și Pelicico în 1929? Oare troicile erau folosite doar în cazul când nu existau probe suficiente, dar individul era neîndoielnic socialmente periculos, sau și în alte cazuri? Și pe urmă, în 1934, când s-a petrecut trista rebotezare a GPU-ului în NKVD, cum a început troica din capitală să se cheme comisie specială, iar troicile din regiuni, colegii speciale ale tribunalelor regionale, alcătuite adică din cei 3 reprezentanți permanenți, fără asesori populari și întotdeauna închise. Iar din vara anului 1937, în regiunile și republicile autonome au mai adăugat niște troici, alcătuite din secretarul Comitetului Regional de Partid, șeful NKVD-ului regional și procurorul regiunii. Iar deasupra tuturor acestor troici noi se afla un duo de la Moscova, format din comisarul poporului pentru afacerile interne și procurorul general al URSS.
Trebuie să fiți de acord că ar fi fost nepoliticos ca Iosif Visarionovici să fie al treilea. Însă de la sfârșitul anului 1938 nu știu cum au dispărut pe neobservate și troicile și acest duo, căci și Nicolae Ejov fusese ras. Dar s-a consolidat draga noastră Oso, care și-a însușit dreptul de a condamna în contumacie și fără judecată, mai întâi până la 10 ani, apoi mai sus și pe urmă chiar la moarte. Și a prosperat drăguța Oso până hăt în anul 1953, când s-a retras și Beria, binefăcătorul nostru. A existat timp de 19 ani, însă dacă vei întreba care dintre marii și mândrii noștri activiști au făcut parte din ea, de câte ori se întruneau și cât de lungi le erau ședințele, cu ceai ori fără ceai și ce se mai servea la ceai și cum decurgea această deliberare, discutau ori nici nu discutau între ei. Nu noi o să scriem această istorie, fiindcă nu știm. Știm doar din auzite că esența ei era construită dintr-o triadă și cu toate că astăzi ne este imposibil să-i numim pe membrii ei plini de râvnă, sunt cunoscute însă cele 3 organe care își aveau acolo delegații lor permanenți, Comitetul Central al Partidului, MVD-ul și Procuratura. Însă nu ar fi de mirare dacă vreodată vom afla că n-au existat niciun fel de ședințe deliberative ale OSO, ci doar un birou cu dactilografe experimentate care compuneau extrase din procese verbale inexistente și un șef de birou care le dirija pe dactilografe. Nu ca pe vorbă însă că dactilografele au existat negreșit, pentru asta garantăm. Fără să fie pomenită undeva, nici în Constituție, nici în cod, OSO însă s-a dovedit cea mai avantajoasă mașină de tocat, deloc îndărătnică, nepretențioasă și care nu avea nevoie să fie unsă cu legi. Codul era de sine stătător și OSO de asemenea se învârtea ușor, fără toate cele 205 articole ale lui, fără să le folosească și fără să le amintească. Deținuților din lagăr le plăcea să glumească, de unde nu-i nici Dumnezeu nu cere, dar cere comisia specială. Firește, pentru mai multă comoditate, avea și ea nevoie de un cod uzual, însă în acest scop ea și-a elaborat singură articole siglă care înlesneau foarte mult lucrul. Nu trebuie să-ți bați capul să potrivești totul în conformitate cu formulările codului, iar ca număr erau accesibile memoriei unui copil, o parte dintre ele le-a mai amintit. Așa, agitația antisovietică, NPGG, trecerea ilegală a frontierei de stat, KRD, activitate contrarevoluționară, KRTD, activitate contrarevoluționară trotskistă. Această insignifiantă literă T făcea foarte dificilă viața în lagăra unui zec. Pș, suspectară de spionaj, adică spionajul depășea limitele suspectării. Cazul era trimis la tribunal. SVPș, declarații care conduc la suspectarea de spionaj. KRM, gândire contrarevoluționară, VAS, stare de spirit antisovietică, SOE, element socialmente periculos, SVE, element socialmente dăunător. PD, activitate criminală. Se acorda cu ușurință foștilor deținuți în lagăr când nu se găsea altceva. Și în sfârșit, foarte cuprinzătorul, CIS, membru de familie, al unui condamnat în virtutea vreuneia din siglele precedente. Să nu uităm că aceste sigle nu erau distribuite în mod uniform pe oameni și ani, ci aidoma articolelor, codului și paragrafelor decretelor se manifestau ca niște epidemii instantanee. Și încă o mențiune. OSO nu pretindea câtuși de puțin că dă omului un verdict. Ea nu dădea verdicte. Ea aplica o sancțiune administrativă și nimic mai mult. Era deci firesc să aibă libertate juridică. Însă, deși sancțiunea nu avea pretenția să devină o sentință judiciară, ea putea ajunge până la 25 de ani, pedeapsa cu moartea, și să includă privarea de titluri și decorații, confiscarea întregii averi, detențiune cu regim de celulă, suprimarea dreptului la corespondență și omul dispărea de pe fața pământului mult mai sigur decât printr-o primitivă sentință juridică. Încă un avantaj important al OSO era acela că hotărârile ei nu puteau fi contestate. Nu aveai unde să te plângi. Nu exista nicio instanță, fie ca superioară ori inferioară. Era subordonată doar Ministerului Afacerilor Interne, lui Stalin și Satanei.
O mare calitate a OSO era și rapiditatea, ale cărei limite erau impuse numai de tehnicii dactilografiei. În sfârșit, Oso nu avea câtuși de puțin nevoie să-l vadă pe inculpat la față, în felul acesta decongestiona transportul interpenitenciar. Dar nu numai atât, nici măcar nu-i cerea fotografia. În perioadele de mare aglomerație a închisorilor, oferea și avantajul că deținutul, când ancheta s-a încheiat, putea să nu mai ocupe un loc pe pardoseala închisorii, să nu mai mănânce pâinea degeaba, ci să fie trimis numai decât în lagăr și să muncească cinstit. Putea să citească mai târziu și copia extrasului. În cazurile privilegiate, deținuții erau descărcați în vagoane în gara de destinație. Chiar acolo, lângă derasament, li se ordona să îngenuncheze, asta ca să nu fugă, însă părea că pentru a-și face rugăciunea către Oso și numai decât li se citeau condamnările. Se întâmpla și altfel. Convoaiele deținuților care soseau la Pereborâ în 1938 nu știau nici articolele în temeiul cărora fuseseră condamnați, nici sentințele, însă conțopistul care îi aștepta știa și îi găsea repede în liste, SVE, 5 ani. Alții însă lucrau multe luni în lagăr fără să-și cunoască verdictele. Când a venit sorocul, povestește Dobriac, au fost aliniați în mod festiv, nu oricând, ci în ziua de 1 mai 1938, când fluturau steagurile roșii și li s-a adus la cunoștință condamnările hotărâte de Troica pentru regiunea Stalino, de la 10 la 20 de ani fiecăruia. Iar șeful meu de brigadă din lagăr, Sinebriuhov, în același an 1938, la oaltă cu un eșalon întreg de necondamnați, a fost trimis din Celiabinsk la Cerepoveț. Lunile treceau, zechii lucrau. Brusc, iarna, într-o zi de duminică, observați ce zile erau alese, oare Oso câștiga ceva din asta? Pe un ger de crăpau pietrele, au fost scoși în curte, aliniați, a apărut un locotenent de curând sosit, s-a prezentat spunându-le că a fost trimis să le aducă la cunoștință hotărârile Oso. Însă băiatul s-a dovedit cum se cade și, uitându-se la încălțările lor prăpădite și la soarele parcă înconjurat de stâlpi înghețați, a spus: "De altfel, băieți, ce să mai înghețați aici? Știți, Oso va da la toți câte 10 ani. Foarte rar, cui i-a dat 8. Ați înțeles? Rupeți rândurile." Dar la ce mai era nevoie de tribunale când comisia specială prezenta un automatism atât de franc? Ce nevoie mai este de tramvaiul cu cai când există tramvaiul modern, silențios, din care nu poți sări? Ca să le dea și judecătorilor o pâine? Poate că pur și simplu este jenant ca statul să nu aibă deloc tribunale. În anul 1919, cel de-al 8-lea congres al partidului a înscris în programul său să se depună eforturi pentru ca toată populația muncitoare să fie atrasă la îndeplinirea atribuțiilor judiciare. Pe toată n-au izbutit să o atragă, fiindcă justiția este o treabă delicată și încă nu rămaserăm fără tribunale. De-al minteri, tribunalele noastre politice, colegiile speciale ale tribunalelor regionale, tribunalele militare ale districtelor și apoi toate tribunalele supreme, toate tind să urmeze exemplul Oso, nici ele nu s-au împotmolit în proceduri judiciare publice și în susținerea ale părților. Prima și principala lor trăsătură este caracterul ușilor închise. Recurg la ședințele cu ușile închise pentru comoditatea lor. Noi ne-am obișnuit într-atât cu faptul că milioane și milioane de oameni sunt condamnați în ședințe închise. Ne-am familiarizat într-atât cu aceste lucruri, încât un fiu cu mintea tulburată, un frate ori un nepot, îți strântește cu convingere: "Dar cum ai fi vrut? Cazul lui interesează. Vor afla dușmanii. Nu se poate." Astfel, temându-ne că vor alia dușmanii, ne vârâm capul între genunchi. Cine în afara șoarecilor de bibliotecă își mai amintește acum la noi că lui Karakozov, care a tras în țar, s-a dat un apărător, că Jeliabov și întreg guvernul de la Narodnaia Volia au fost judecați în public fără să-i fie cuiva teamă că vor alia turcii, că Vera Zasulici, care a tras, dacă am traduce în termenii de azi, în șeful direcției din Moscova a afacerilor interne și pe care l-a rănit aproape mortal, nu l-a nimerit cum trebuie, căci a tras cu un glonț pentru urși, nu doar că nu a fost suprimată în camerele de tortură, nu doar că nu a fost judecată cu ușile închise, dar într-un proces public a fost achitată de jurați, nu de o troică, și aclamată de mulțime, a plecat cu trăsura.
Prin aceste comparații nu vreau să spun că odinioară în Rusia a existat o justiție perfectă. De bună seamă că o justiție destoinică este rodul cel mai târziu al celei mai mature societăți, ori este necesar un rege Solomon. Vladimir Dal menționează că în Rusia, dinaintea reformei, nu exista niciun proverb care să laude organele de justiție. Asta înseamnă ceva. Nu s-a compus niciun proverb de laudă nici pentru șeful Zemstvei. Totuși, reforma judiciară din anul 1864 a îndreptat măcar partea urbană a societății noastre pe drumul ce ducea spre modelele engleze. Spunând toate acestea, nu uit nici de opiniile lui Dostoevski îndreptate împotriva curților noastre cu jurii, jurnalul scriitorului. Aceste opinii se refereau la abuzul de elocință. Domnilor jurați, ce femeie ar mai fi dânsa dacă nu și-ar fi înjunghiat rivala? Domnilor jurați, cine dintre dumneavoastră n-ar fi aruncat pruncul pe fereastră? La faptul că, la jurați, un impuls de o clipă poate precumpăni asupra răspunderii civile. Însă Dostoevski nu se temea de ceea ce ar fi trebuit să se teamă. El considera că procesul cu public este o cucerire pentru eternitate. Care dintre contemporanii lui ar fi putut crede în existența Oso? În altă parte scrie de asemenea că mai bine să greșești prin clemență decât prin osândă. Oh, da, da. Abuzul de elocință nu este doar o meteahnă a unui sistem judiciar în devenire, dar pe un plan mai larg și al unei democrații maturizate, dar care a reușit să-și uite obiectivele morale. În prezent uneori observăm acest lucru în Occident și nu putem spune că suntem încântați. Tocmai de acest lucru se temea Dostoevski. Depășind mult cu spiritul viața noastră de atunci, exemple, pentru a obține un avantaj pentru partidul său, liderul opoziției nu se sfiește să impute guvernului o situație mai rea decât este în realitate. Abuzul de elocință este un rău. Ce cuvânt însă poate fi folosit pentru abuzurile ușilor închise? Dostoevski visa la un sistem judiciar în care procurorul va expune toate cele necesare pentru apărarea inculpatului. Dar câte secole mai trebuie să așteptăm? Deocamdată experiența noastră socială ne-a îmbogățit incomensurabil cu astfel de avocați care îl acuză pe inculpat. Ca un sovietic cinstit, ca patriot adevărat, nu pot să nu simt un sentiment de repulsie examinând aceste fără de legi. Ce bine este însă într-o ședință cu ușile închise. Nu ai nevoie de robă, poți să-ți sufleți și mânecile. Ce ușor merge treaba. Nici microfoane, nici corespondenți de presă, nici public. Ba nu, public există, dar este format din anchetatori. De pildă, la tribunalul regional din Leningrad, veneau ziua să vadă cum se comportă elevii lor, iar noaptea vizitau în temniță pe cei care trebuiau îndrumați spre bine. Cea de-a doua trăsătură importantă a tribunalelor noastre politice este precizia în muncă, adică predeterminarea condamnărilor. Aceeași culegere de la închisori la instituțiile de reeducare ne furnizează material. Predeterminarea condamnărilor este o treabă veche și în perioada 1924-1929 verdictele tribunalelor erau reglementate de considerente economico-administrative unitare. Începând din anul 1924, din pricina șomajului, tribunalele din țară au micșorat numărul condamnărilor la reeducare prin muncă fără detenție. Deținutul rămâne la domiciliu și au mulțit condamnările la detenție pe termen scurt. Firește, aceasta se referea la deținuții de drept comun. Din această cauză s-a produs aglomerarea închisorilor cu condamnații pe termen scurt, până la 6 luni și utilizarea lor insuficientă în coloniile de muncă. La începutul anului 1929, Comisariatul Poporului pentru Justiție, prin circularea numărul 5, a înfierat sistemul condamnărilor pe termen scurt, iar la 6 noiembrie 1929, în ajunul celei de-a 12-a aniversări a Revoluției din octombrie, și odată cu începutul construirii socialismului, prin hotărârea Comitetului Executiv Central și a Sovnarcomului, s-a interzis pur și simplu să se mai acorde pedepse sub un an. Judecătorul știe dinainte, fie din dosarul tău concret, fie din instrucțiuni generale, ce condamnare este de dorit. De obicei, în sala de judecată există și telefon. După exemplul Oso, există chiar și sentințe dinainte dactilografiate, pe urmă se adaugă doar numele cu mână. Și dacă vreun Strahovici oarecare va striga în timpul procesului, dar nu puteam să fiu recrutat de Ignatovski când aveam numai 10 ani. Președintele completului de judecată striga numai decât la el, să nu calomniez serviciul sovietic de informații.
Totul este hotărât dinainte, pentru întregul grup al lui Ignatovski, moartea. În grup fusese amestecat din întâmplare un oarecare Lipov. Nimeni din grup nu-l cunoștea și nici el nu cunoștea pe nimeni. Bine, atunci lui Lipov 10 ani. Ah, cât de mult ușurează predeterminarea sentințelor viața spinoasă a judecătorului. Aceasta nu este o mișcare a minții, trebuie să gândești, ci mai degrabă o ușurare morală. Nu te mai chinui că o să greșești sentința și o să-i lași orfan pe proprii tăi copii. Chiar și pe un judecător și ucigaș zelos ca Ulrich, ce condamnare la moarte importantă n-a fost rostită de gura lui. Predeterminarea îl predispune la blajinitate. În anul 1945, de pildă, Colegiul Militar cercetează cazul separatiștilor estoni. Președintele este blajinul Ulrich cel scund și robust. El nu scapă niciun prilej ca să glumească, nu doar cu colegii, dar și cu deținuții. Iată ce înseamnă omenia, o trăsătură nouă, unde s-a mai pomenit. Aflăm că Susi este avocat. I-a spus zâmbind: iată că v-a prins bine profesia dumneavoastră. De fapt, ce-au de împărțit? De ce să se înfurie? Judecata se desfășoară după un program plăcut. La masa judecătorilor se fumează. În momentul cel mai plăcut, o bună pauză de prânz. Apoi vine seara. Trebuie să meargă să delibereze. Dar cine deliberează noaptea? Deținuții au fost lăsați să stea în sală toată noaptea, iar ei au plecat pe la casele lor. A doua zi, la 9 dimineața, au venit proaspeți, părbieriți. Ridicați-vă, sosește curtea. Și tuturor câte 10 ani. În sfârșit, cea de-a treia trăsătură a tribunalelor noastre este dialectica. Înainte erau comparate cam grosolan cu un proțap, îl îndrepți în direcția în care vrei să mergi. Codul nu trebuie să fie o piatră de neclintit în calea judecătorului. Articolele codului au o vârstă de 10, 15, 20 de ani, viața lor trece repede și, cum spunea Faust, lumea se schimbă într-una, se duce înainte, iar eu să-mi calc cuvântul nu cutez. Toate articolele au fost năpădite de interpretări, indicații, instrucțiuni. Dacă fapta inculpatului nu se regăsește în cod, el mai poate fi judecat. Prin analogie, câte posibilități, pur și simplu pentru originea socială, 735, apartenența la un mediu social periculos, pentru legături cu persoane periculoase, iată ce câmp larg de desfășurare, ce persoană este periculoasă și în ce constau relațiile, numai judecătorul știe. Numai că nu trebuie să cauți nodă în papură legilor emise. La 13 ianuarie 1950, de pildă, a ieșit decretul privind restabilirea pedepsei cu moartea. Se poate crede că din subsolul lui Beria ea nici nu a ieșit vreodată. El glăsuia: pot fi executați diversioniștii și atentatorii. Ce înseamnă asta? Nu se spune. Lui Iosif Visarionovici nu-i place să spună lucrurilor pe nume, ci doar să facă aluzii. Aici intră oare doar cei care aruncă în aer șinele de cale ferată cu dinamită? Nu scrie. Diversionist sau sabotor știm mai de mult că este acela care produce marfă de proastă calitate. Dar atentatorii cine sunt? De exemplu, dacă un ins discută în tramvai, a atentat la autoritatea guvernului, sau dacă o fată s-a măritat cu un străin, asta înseamnă că a atentat la măreția patriei noastre? Dar nu judecătorul este cel care judecă, el doar primește leafa. Instrucțiunile judecă. Instrucțiunile din anul 1937. 10 ani, 20 de ani, moarte prin împușcare. Instrucțiunile din 43. 20 de ani de ocnă, moarte prin spânzurare. Instrucțiunile din 45. Tuturor, fără excepție, 10 ani plus 5 ani privare de drepturi, forță de muncă pentru 3 cincinale. Instrucțiunile lui 1949. Tuturor 25, fără excepție. Și astfel un spion adevărat, Sehuls, Berlin 48, a fost condamnat doar la 10 ani, în timp ce Glinter Pascau 25, pentru că el venise cu valul din 49. Mașina ștampilează. Odată arestat, ești lipsit de toate drepturile, chiar de când ți se taie nasturii în pragul GB-ului și n-ai cum să eviți condamnarea. Lucrătorii din justiție s-au obișnuit într-atât cu aceasta, încât în anul 1958 s-au făcut de râs. Au publicat în ziare proiectul noilor baze ale procedurii penale din URSS, uitând să introducă un paragraf privind o eventuală sentință de achitare. Ziarul guvernamental Izvestia, 10 septembrie 1958, i-a mustrat cu blândețe.
Se poate crea impresia că tribunalele noastre nu pronunță decât sentințe de condamnare. Dar să ne punem în locul juriștilor. De ce? De fapt, tribunalul trebuie să aibă două soluții când alegerile generale se fac cu un singur candidat? Păi, sentința de achitare este o absurditate din punct de vedere economic, căci asta înseamnă că și informatorii, și agenții operativi, și anchetatorii, și procurorii, și gardienii, și soldații din escortă au lucrat în van. Iată un exemplu tipic de cum lucrează un tribunal. În anul 1941, secțiile cechiste operative ale trupelor noastre inactive, staționate în Mongolia, trebuiau să manifeste vigilență și să dea dovadă de spirit activ. Felcerul militar Lozovski, căruia nu știu ce femeie îi dăduse motive să fie gelos pe locotenentul Pavel Ciulpeniov, și-a dat seama de acest lucru. Odată când erau între patru ochi, i-a pus lui Ciulpeniov 3 întrebări. 1. Ce crezi? De ce ne retragem în fața nemților? Ciulpeniov. Au tehnică mai multă și au făcut mobilizarea din timp. Lozovski. Nu, asta e manevră, noi i-a devenit. 2. Crezi în ajutorul aliaților? Ciulpeniov. Cred că ne vor ajuta, dar nu dezinteresat. Lozovski. Ne vor înșela, nu ne vor ajuta câtuși de puțin. 3. De ce l-au trimis pe Varașilov să comande frontul de nord-vest? Ciulpeniov a răspuns și a uitat. Dar Lazovski a făcut un denunț. Ciulpeniov este chemat la secția politică a diviziei și este exclus din Komsomol. Pentru stare de spirit defetistă, pentru elogierea tehnicii de luptă a nemților, pentru desconsiderarea strategiei comandamentului nostru. Cu acest prilej, cel mai înfocat prerorează organizatorul de Komsomol, Kaliagin, la Halhinkol a dat dovadă de lașitate, fiind și Ciulpeniov de față și acum profită de ocazie ca să-și îndepărteze martorul. Arestarea. O singură confruntare cu Lazovski, anchetatorul nici nu aduce în discuție convorbirea lor anterioară, doar o întrebare. Îl cunoașteți pe acest om? Da. Martor, puteți să plecați. Anchetatorul se teme că acuzarea ar putea să eșueze. Doborât de șederea timp de o lună într-o groapă, Ciulpeniov compare în fața tribunalului diviziei 36 monitorizate. Sunt prezenți Lebedev, comisarul diviziei și șeful secției politice Slesarev. Martorul Lozovski nici nu a fost chemat la judecată. Totuși, pentru legalizarea falselor mărturii după proces, vor lua semnături și de la Lozovski și de la comisarul Seriogin. Întrebările tribunalului. Ați avut o discuție cu Lozovski? Ce v-a întrebat? Ce i-ați răspuns? Ciulpeniov răspunde cu sinceritate. El încă nu vede cu ce ar fi vinovat. Dar mulți discută, exclamă el cu naivitate. Tribunalul reacționează prompt. Cine anume? Numiți-i. Dar Ciulpeniov nu este din rasa lor. Îi se acordă ultimul cuvânt. Rog tribunalul să verifice încă o dată patriotismul meu, să-mi dea o misiune care se poate sfârși cu moartea. Și adăugă voinicul cel naiv. Mie și celui care m-a ponegrit, amândurora. A, nu, aceste apucături cavalerești avem sarcina să le stârpim în popor. Lozovski trebuie să ne dea doctorii, Seriogin trebuie să se ocupe de educația soldaților. Parcă important este dacă tu mori sau nu mori. Important este că noi am stat de strajă. Judecătorii au ieșit, au fumat o țigară, s-au întors. 10 ani plus 3 privare de drepturi civile. Astfel de procese în fiecare divizie n-au fost doar 10 în toți anii de război. Altfel costa cam scump întreținerea unui tribunal. Câte divizii sunt în total, poate să socotească cititorul. Ședințele tribunalelor se aseamănă între ele deprimant de mult. Deprimant de serbezi și insensibili sunt judecătorii, ca niște mânuși de cauciuc. Sentințele vin pe bandă rulantă. Toți au o mină serioasă, dar își dau seama că totul este o mascaradă și cel mai clar, bărbații din escortă, oameni simpli. La închisoare de tranzit din Novosibirsk, în 1945, șeful escortei preia deținuții, făcând apel pe articolele unde erau încadrați. Cutare 58 1A, 25 de ani. Șeful escortei se interesează. Pentru ce ți-au dat? Pentru nimic. Brașoave. Pentru nimic se dau 10. Când tribunalul se grăbește, deliberarea nu durează mai mult de 1 minut.
cât a intrat și a ieșit. Când ziua de lucru a tribunalului se prelungește la 16 ore, prin ușa camerei pentru deliberări se vede o masă încărcată, platouri cu fructe. Dacă nu se grăbesc prea tare, le place să citească sentința, imprimând un efect psihologic. Să fie condamnat la pedapsa capitală. Lozovski este acum candidat în științe medicale, locuiește la Moscova și îi merge bine. Ciulpeniov este șofer de troleibuz. Seriogin Victor Andreevici se află în prezent la Moscova, lucrează la o unitate de servicii comunale de pe lângă Sovietul din Moscova. Trăiește bine. Pauză. Judecătorii îl privesc pe osândit în ochi. Interesant. Cum reacționează? Ce simte el acum? Dar, luând în considerație căința sinceră, pereții sălii de așteptare a tribunalului sunt zgâriați cu creioane și cuie. Am fost condamnat la moarte. Am fost condamnat la 25 de ani. La 10 ani. Inscripțiile nu sunt șterse, ele sunt instructive. Teme-te, înclină-te și să nu crezi că poți schimba ceva prin atitudinea ta. Chiar de vei rosti în apărarea ta o filipică a la Demostene într-o sală goală în fața unor judecători, asta nu te va ajuta câtuși de puțin. Dar să schimbi 10 ani cu plutonul de execuție, da, asta poți. Dacă le strigi de pildă, sunteți niște fasciști, mi-e rușine că am fost membru al partidului vostru, atunci îți vor pune pe rol și ești pierdut. Chavdarov povestește o întâmplare când la proces toți inculpații au negat brusc toate falsele depoziții făcute în timpul anchetei. Și, chiar dacă a fost o întrerupere pentru un schimb de priviri, ea n-a durat decât 2-3 clipe. Procurorul a cerut o pauză fără să explice pentru ce. De la închisoarea preventivă au venit în graba mare anchetatorii și ajutoarele lor, schingiuitorii. Toți inculpații au fost separați pe boxe și bătuți bine, păgăduindu-li se încă pe atât în a doua pauză. Pauza a luat sfârșit. Judecătorul i-a chestionat din nou. Acum toți au mărturisit. De o abilitate remarcabilă a dat dovadă Alexander Grigorievici Karetnikov, directorul unui institut de cercetări științifice în domeniul textilelor. Cu puțin înainte de a se deschide ședința Colegiului Militar al Tribunalului Suprem, el a transmis prin gardian că vrea să facă depoziții suplimentare. Bineînțeles, acest lucru a stârnit interes. A fost primit de procuror. Karetnikov și-a dezgolit umărul și i-a arătat clavicula pe care anchetatorul i-a rupt-o, lovindu-l cu taburetul. Apoi a spus: am semnat totul sub tortură. Procurorul s-a căit amarnic de lăcomia lui pentru depozițiile suplimentare, însă era prea târziu. Fiecare dintre ei este temerar doar câtă vreme este numai o mică rotiță în ansamblul mecanismului. Dar îndată ce asupra lui s-a abătut răspunderea personală, raza de lumină s-a oprit asupra lui, pălește, își dă seama că și el este un nimic și poate să alunece pe orice coajă. Astfel l-a încolțit Karetnikov pe procuror și acela nu s-a hotărât să mușamalizeze problema. A început ședința Colegiului Militar și Karetnikov a repetat totul și aici. Și iată, Colegiul Militar s-a retras să delibereze de adevăratele. Dar nu putea da decât o sentință de achitare și, deci, să le libereze numai decât pe Karetnikov. Și din această cauză nu a dat niciuna. Și când nu s-a întâmplat nimic, Karetnikov a fost dus din nou la închisoare, a fost vindecat și ținut încă 3 luni. A venit un anchetator nou, foarte politicos, a eliberat un nou mandat de arestare, i-a pus din nou întrebările formulate și de primul anchetator. Karetnikov, presimțind că se apropie ziua eliberării, s-a ținut ferm și nu s-a recunoscut vinovat de nimic. Ei bine, prin intermediul OSO a primit 8 ani. Acest exemplu demonstrează suficient posibilitățile deținutului și posibilitățile OSO. Dar Dejavin scria următoarele: un tribunal nedrept mai rău e decât lotrul, și unde legea doarme, dușmană l-ai pe jude. Sărmanul cetățean este pierdut cu totul, să aștepte o crotire, nu are de unde. Însă rare ori se întâmplau Colegiului Militar al Tribunalului Suprem astfel de neplăceri și, în genere, rare ori își deschidea ochii tulburi să se uite la un prăpădit de arestat. A.D. Romanov, inginer electrician, în 1937 a fost târât în goană pe scară de 2 gardieni până la etajul al 3-lea.
Trecând pe lângă un deținut care tocmai își primise condamnarea, au intrat în sală. Judecătorii care formau colegiul militar se grăbeau atât de tare încât nici nu se așezaseră pe scaun, stăteau toți trei în picioare. Gâfâind din greu, a rostit numele și prenumele, judecătorii au mormăit ceva, au schimbat priviri între ei și Ulrich, iar el, a pronunțat 20 de ani. Și pe Romanov l-a scos în fugă afară și tot în fugă l-au introdus pe următorul. S-a întâmplat ca într-un vis. În februarie 1963 am avut prilejul să urc și eu pe aceeași scară, dar în compania politicoasă a unui colonel, secretarul organizației de partid. Din întreg arhipelagul, doar mie mi-a hărăzit destinul această fericire. Și în sala înconjurată de o colonadă rotundă, unde se spune au loc ședințele plenare ale Tribunalului Suprem al Uniunii, cu o masă uriașă în formă de potcoavă și cu încă una rotundă și 7 scaune vechi la mijloc, m-au ascultat 70 de colaboratori ai Colegiului Militar, acela care i-a judecat cândva pe Karetnikov, Romanov și alții. Și le-am spus lor, ce zi memorabilă! Cât am fost condamnat, mai întâi la detenție în lagăr, apoi la exil permanent, n-am văzut niciodată cum arată la față un judecător. Și acum, iată, vă văd pe toți adunați la oaltă. Ei, de asemenea, vedeau tot pentru prima oară cu ochii deschiși un zec în carne și oase. Dar s-a adeverit că aceștia nu erau ei. Da, ei spuneau acum că aceștia nu erau ei. Asigurau că aceia nu mai sunt. Unii au ieșit la onorabilă pensie, alții au fost destituiți. Unii au fost judecați în timpul lui Hrușciov și de pe banca acuzaților aceștia amenințau: astăzi ne judeci tu pe noi, însă mâine noi pe tine. Ia seama. Dar ca toate inițiativele lui Hrușciov, această mișcare foarte energică la început a fost curând uitată de el și abandonată și n-a atins punctul ireversibilului și deci a rămas în limitele dinainte. Acum veteranii jurisprudenței își depănau pe mai multe voci amintirile, furnizându-mi fără să vrea material pentru acest capitol. Și-au amintit cum la consfătuirile magistraților, judecătorii se mândreau de la tribună cu faptul că au izbutit să nu aplice articolul 51 al Codului Penal privind circumstanțele atenuante și, în felul acesta, au putut să dea 25 în loc de 10. Sau cât de umilitori erau subordonate tribunalele organelor. Un judecător a primit un caz pentru judecare. Un cetățean care se întorsese din Statele Unite susținea în mod denigrator că acolo există șosele bune și nimic altceva. Și la dosar nimic altceva. Judecătorul acuteza să trimită dosarul înapoi pentru o anchetă suplimentară în scopul obținerii unui material antisovietic imbatabil, adică acest deținut să fie bătut și torturat, dar intenția nobilă a judecătorului nu a fost luată în seamă și i s-a răspuns cu mânie. Cum, dumneavoastră nu aveți încredere în organele noastre? Și judecătorul a fost surghiunuit secretar de tribunal în Sahalin. Sub Hrușciov era mai multă blândețe. Pe judecătorii care greșeau îi expediau, unde credeți, să practice avocatura. La fel se înclina în fața organelor și procuratura. Când în anul 1942 au ieșit la iveală abuzurile strigătoare la cer ale lui Riumin, în cadrul Serviciului de Contrainformații al Hotei de Nord, procuratura n-a vrut să se implice cu autoritatea ei, ci doar i-a raportat respectuoasă lui Abakumov că băieții lui fac ștrengării. Abakumov avea motiv să considere că organele sunt țarea pământului. Atunci l-a chemat pe Riumin și l-a promovat spre propria sa nenorocire. Nu mai aveam timp, altfel mi-ar fi povestit de 10 ori mai mult. Dar și numai atâta este de ajuns ca să te pună pe gânduri. Dacă și justiția și procuratura nu au fost decât niște pioni ai ministrului securității de stat, atunci poate că nu merită să fie prezentate într-un capitol separat. Îmi povesteau care mai de care, eu îi priveam și nu îmi puteam stăpâni uimirea. Păi ăștia sunt oameni. Oameni pe de-a întregul. Iată-i că știu să-și zâmbească. Și explică sincer că n-au vrut decât binele. Dar dacă lucrurile se vor schimba din nou, vor trebui din nou să mă judece. Uite în sala asta, îmi arătau sala principală. Desigur, și mă vor condamna. Cine se află la origini, găina sau oul, oamenii sau sistemul? De câteva secole la noi circulă un proverb:
să nu te temi de lege, teme-te de judecător. Mie mi se pare că legea le-a luat-o oamenilor înainte, oamenii au fost depășiți în cruzime. Și este timpul să răsturnăm proverbul să nu te temi de judecător, teme-te de lege. Legea lui Abacumov, desigur. Iată-i urcându-se la tribună să se pronunțe despre Ivan Tenisemici. Iată-i declarând bucuroși că această carte le-a despovărat conștiința, chiar așa au spus. Ei recunosc că am prezentat un tablou în culori atenuate, că fiecare dintre ei cunosc lagăre cu mult mai crunte. Deci ei știau. Dintre cei 70 de oameni care ședeau la masa în formă de potcoavă, câțiva care au luat cuvântul sunt cunoscători în ale literaturii, chiar cititori ai revistei Novый Mir. Sunt doritori de reforme, discută cu însuflețire despre plăgile noastre sociale, despre starea de paragină în care se află statul. Stau și mă gândesc, dacă prima picătură, mică de adevăr, a explodat ca o bombă psihologică, ce va fi în țara noastră când adevărul se va prăvăli în cascade? Și se va prăvăli în mod inevitabil. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru lecturi viitoare. Prin calitatea de membru al canalului puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premiera a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!